Acum că l-am cumpărat, trebuie să-l duc și acasă. Hai să vă arăt. Ce spuneți? E destul de puternică sau nu? Oricum o vom testa și o vom auzi. Și o să ne dăm cu părerea despre ea. La prima vedere este o cutie destul de ok. Este un pic mai mică decât Partybox 100. Dar mai multe concluzii după ce o testăm. Hai cu ea acasă! Salut prieteni, astăzi avem o nouă boxă de la JBL și anume JBL Partybox On The Go. După cum vedeți, cutia este foarte ok. Aici ne prezintă boxa care are un singur difuzor, Powerful Bass Boost, Partybox On The Go. Aflăm faptul că este Pro Sound, da? Pro Puissant în franceză. Light Shows este jocul de lumini. Wireless microphone included, are microfon inclus. Are intrări pentru microfon și pentru chitară. Este portabilă, cu o baterie reîncărcabilă, da? Care poate fi folosită timp de 6 ore plus, da? Aflăm faptul că e IPX4, Splash Proof Protection. Pe partea asta am văzut-o. Hai să vedem cum arată și pe partea cealaltă. Boxa în sine, după cum vedeți, această bretea care, prin această bretea putem să o cărăm la sub braț. Foarte multe reglaje, volumul de on-off, bateria, Bluetooth. Este o boxă foarte ok pe care o aflăm faptul că este Winner 2020 Red Dot. Și asta este o noutate, microfonul inclus, logo JBL. Haideți să vedem cam cum este înăuntru, să-i facem un unboxing mic. Pentru acest unboxing avem nevoie de o foarfecă de data asta, că nu mai avem cartea respectiv, cu care o să tăiem efectiv acest scotch. Boxa este foarte bine protejată, observ din câte văd, este foarte bine legată. Are acest scotch foarte ok. Îl vom tăia, bineînțeles, ca să ajungem la ea. Dacă este perfect. Este perfect. Oh, ce cutie frumoasă, ce ambaloare frumoasă. Bun. În cutie, prima dată, observăm această bretea, da? Care se agață de boxă. Și o putem căra cam peste tot pe unde vrem și avem nevoie la petreceri, la fel și fel de dezastre naturale, așa. În partea asta bănuiesc că avem manualul, sau nu. Este o cărticică, da, despre Partybox On The Go. Asta să vă arăt și vouă, cărticica respectivă. Un pliculeț foarte ok, după cum vedeți. Bun, în cărticică avem următoarele. Quick Start Guide, Partybox On The Go. Avem mai multe limbi, engleză, cehă, daneză, estoniană, finlandeză, ungară. Ne spune fel și fel de detalii tehnice, cât și cum să folosim această boxă. Cam tot ce face ea găsim în această cărticică. Când o să avem timp să o răsfoim, o să răsfoim. Bun. Pe lângă această cărticică mai primim și cele două. Bănuiesc că asta este garanția. Da, aceasta este garanția. Iar acesta este un ghid de utilizare sau, să citim mai bine. Da, acesta este garanția. Bun. Până acum totul este ok. Am trecut în vedere și acest clip. Haideți să-l punem la loc. Bun, punem deoparte atât bretelele cât și pliculețul. Punem deoparte. Haideți să vedem cam cum se prezintă boxa. O, avem și protecție. Bun, vă arăt mai încolo. Haideți să vedem dacă putem scoate boxa. Am înțeles. Astea două sunt protecțiile de polistiren, practic, care protejează boxa.
Boxa este mai mică decât Party Box 100. Oh, și este destul de grea, să știți. Boxă bine construită. Grea. De valoare. Calitativă. Bun. Avem boxa care o punem aici. Vreau să găsesc acel microfon care se ascunde pe undeva pe aici. Acel microfon este, da, uitați-vă. Vai, vai cât de frumos. Și este o husă sau ceva de genul. Iar microfonul mă ales că se află pe undeva pe aici. Deci în această cutie mai găsim o husă pentru microfon care arată ceva de genul, da? Cablu boxei, da? Pe care îl băgăm în curent, la curent, îl conectăm la curent. Punem și aceste lucruri deoparte. În cutie mai avem bateriile pentru microfon. Sigur, eu este microfonul. Scuzați fundalul trece trenul. Trece, se aude foarte, foarte mare. Aici nu este cutia respectivă. Să vedem partea asta. Da. În această parte găsim microfon. Microfonul este într-o folie în aceasta cu bule. O să-l scoatem în această folie ca să vedeți și dumneavoastră acest microfon de la JBL Party Box On The Go. Are un aspect foarte pro. Uitați-l. Logo JBL. Bănuiesc că pe aici se schimbă bateriile. Foarte ok arată. Foarte, foarte ok. Am să-l pun la loc în această folie cu bule. Îl folosim puțin mai târziu să vă arăt și dacă este de calitate. Și hai să vedem în urmă și boxa în sine. Boxa în sine. Va trebui să luăm cutia de aici. Și să punem boxa pe jos. Dar mai întâi ar trebui să o desfacem aici. Eu o să rup puțin. Acest coș se rupe, se taie puțin cu farfeca. Perfect. Și aceasta este boxa JBL Party Box On The Go. Foarte, foarte ok. Se vede. Să o scoatem de tot din această folie. Punem folie aici. Boxa este superbă. Deci la modul cel mai ok. Este superbă boxa. Din toate punctele de vedere. Este genială. Se simte foarte, foarte bine în mână. Incredibil. Are aceste comenzi, care le vedeți și dumneavoastră. Are echo, treble, bass, chitară, microfon. Super. Super, super. Dintr-un material foarte, foarte ok. Iar pe partea aceasta este piele. Deci partea asta este piele unde ating. Deci este o boxă fenomenală. Cum arată logo-ul mare, JBL. Pe partea asta, cât și pe partea asta. Foarte ok. Pe spate arată așa. Adică fundul poate fi folosită și la verticală cât și la orizontală. Fenomenal arată. Și bineînțeles, fața ei se aude super, super ok. Eu am auzit-o în magazine și m-a impresionat foarte mult și tocmai de aceea aș fi vrut să-i fac un test. Bun, asta fiind discutate și văzând cam ce conține această cutie a Party Box On The Go, haideți să-i facem și teste să o auzim cam cum se aude. Sunt foarte nerăbdător. Boxa asta își merită toți banii, vă spun sincer, dar vă las pe voi să hotărâți chestia asta și să-mi spuneți în secțiunea comentarii, să-mi lăsați foarte multe comentarii în privința acestei boxe și dacă se merită și 1400 lei pe care eu am investit în această boxă. Nu uitați de share, da, acest videoclip, subscribe și un like mic, m-a ajutat foarte mult. Ok, hai să revenim la faptul că acest pachet al JBL Party Box-ului On The Go mai conține și următoarele chestii care vreau să vi le arăt mai în detaliu.
și anume acest microfon, care este din partea mea, nu știu, opinia mea este super. Este făcut de material foarte ok, este un plastic foarte mișto și având logo-ul JBL în partea de jos a microfonului. Da? Bateriile se înlocuiesc în felul următor. Doar de șurubați partea de jos a microfonului. Eu i-am pus deja baterii, da? Le înșurubați la loc și îl puteți folosi oricând aveți nevoie. Vom testa și mai târziu care este distanța la care acest microfon merge și care ar fi limita la care el s-ar auzi, dar asta puțin mai încolo. Îl punem deoparte. În pachet mai avem și această bretea care este făcută dintr-un material foarte ok. Este făcută practic boxa este făcută ca să o porți pe umăr, iar pe umăr, ca protecție să nu te deranjeze chestia asta, JBL s-a gândit la un fel de piele sintetică ca să-ți protejeze umărul, da? E o bretea simplă, având două cârlige la capete care se leagă efectiv de partea de aici a boxei. Nu știu dacă se vede chiar bine la voi. Aici. Așa. Și se transportă foarte, foarte ușor. Toate făcute cu simț de răspundere, toate făcute cu grijă de către JBL. Până și cârligele acestea se simt la mână că sunt făcute foarte, foarte ok. Bun. Lăsăm la o parte și breteaua și ce mai avem. Aici avem cablu adaptor care se conectează în priză la curent. Acesta este cablu adaptor. El are, vă spun imediat cam cât de lung este. Dacă și reușesc să îl deschid, bineînțeles. Cred că se deschide altfel. Uitați, s-a deschis. Deci el are aproximativ 1 metru. Nu este chiar ceea ce credeam eu. Mă așteptam să fie ceva mai lung, dar e ok și așa. Să ne gândim că alte boxe nici nu oferă această chestie, trebuie să-ți cumperi tu de la magazin și nu vreau să aduc aminte de alte experimente neplăcute care le-am avut mai de mult. Pe lângă chestiile acestea, pachetul mai conține și o husă, care v-am arătat-o și puțin mai devreme. Este o husă intuiesc eu că este pentru microfon. Lucrul ăsta prea puțin mă interesează. Vreau să vă arăt în videoclipul de azi, vreau să vă arăt cum se aude această boxă la volum 75%, deci la 75% în volum, cu Bass Boost 1 și pe diverse melodii. Vreau să vă faceți am uitat să vă spun, indoor, da, înăuntru, în casă, pentru că o să facem și un test care va fi afară, da, în pădure, cum v-am obișnuit și cu Party Box 100 și cum vă voi obișnui și cu alte boxe. Deci o să facem testul 75% în volum, plus Bass Boost 1 în casă. Așa cum v-am mai prezentat boxa, da, și spatele acestea care este, părerea mea, este spectaculos. Este o piele, un vinilin foarte, foarte elegant, un finisaj de o calitate rar întâlnită la o boxă. În partea de spate avem locașul pentru, vă arăt imediat, acesta se dă la o parte un pic mai greu, dar se dă. Uitați. Deci, în spate avem așa port USB, da, port auxiliar, cât și locul în care noi putem băga cablul de alimentare. Să închidem frumos. Acesta este un cauciuc de foarte bună calitate, da? Party Box on the go. Logo Party Box pe spatele, pe lateralul boxei. Aici avem o mică etichetă cu Party Box plus un microfon. Ne anunță că boxa vine cu un microfon wireless, da? În partea asta la fel. Avem aceeași chestie, la fel logo JBL pe lateralul boxei. Avem două mânere de care putem apuca foarte ferm ca să transportăm această boxă, da? Și în partea de sus avem, bineînțeles, ceea ce este mai interesant, avem locurile în care noi putem să agățăm găicile acelea, da? Acea bandă pe care putem să o agățăm la boxă, să o purtăm pe umăr.
Avem bass boost-ul, da? Care avem nivelul 2 fără bass boost și nivelul 1. Locașul pentru microfon extern, da? Putem conecta un microfon, da? Pe lângă cel wireless. Locul de unde se dă mai tare, mai încet și play la melodie. Volumul microfonului. Setarea eco, da? Plus sau minus. Treble-ul care îl reglezi de aici, basul la fel, da? Toate aceste trei setări, da, sunt pentru microfon și pentru chitară. Depinde ce băgați dumneavoastră în, nu știu, în acel moment. Dacă băgați microfonul, puteți setați eco, treble sau bass la el, iar dacă băgați chitara, la fel, eco, treble, bass. Aici este butonul de Bluetooth, butonul de power, ne indică cât baterie mare boxa. De aici putem schimba jocul de lumini al boxei, iar în partea asta avem conexiunea pentru chitară. O boxă foarte, foarte ok făcută, ca și restul boxelor făcute de JBL, cu simț de răspundere, o adevărată bijuterie. V-am spus, pe mine mă impresionează foarte mult. Partea din spate a boxei este de un, nu știu, deci făcută foarte, foarte ok. Nu știu cine a avut această idee, dar îl felicităm. Gândiți-vă că această parte a boxei este făcută din piele, pentru că în momentul în care agățăm boxa și o punem pe umăr, partea aceasta se lovește de piciorul nostru. Iar pentru a ne proteja piciorul și a nu ne crea fel și fel de probleme, cei de la JBL s-au gândit și au pus o parte moale, ca de piele, ca un vinilin, ca să ne protejeze piciorul. Foarte, foarte ok. Felicitări celor de la JBL. Au făcut o treabă excepțională, atât ca și construcție, ca build-up-ul la aceste boxe, cât și ca sunet. Foarte, foarte ok. Haideți să vedem și cum se aude în diverse teste și după aceea vom trage o concluzie, eu zic că bine meritată, da? Aștept părerile voastre, lăsați în comentarii, cât mai multe comentarii, ajutați-mă cu un mic share, un mic like și bineînțeles un mare subscribe. V-am salutat, stați safe și ne vedem la următorul videoclip. Bun. Conectăm boxa la tabletă. S-a conectat. Volumul va fi la 75%. Cam așa. Da. Bass boost va fi 1. Și hai să începem cu o melodie puțin mai pe bass. Ceva mai puternic, de la No Copyright Sound, bineînțeles. Să vedem ce alegem noi. Da, cred că am găsit-o. Audiție plăcută. JBL Party Box on the Go, Bass Boost 1, volum 75. Audiție plăcută. Get down to the beat side.
get down to the baseline.